Dacă știi că trag năcază, eu pe Scupea n-am să-l las, eu pe Scupea n-am să-l las, dacă știi că trag năcaz. Câtă viață voi trăi, îi ajut copilașii. Atențiune! De la măicuța lui Scumpea. Pentru fetița lui Adela, ce-o pus dușmanii mâna pe ea. Atențiune! Asta-i până iasă măicuța lui Scumpea din suferință. Nu lasă pe Adeluța niciodată. 50 de euro! Să știe toată lumea, nu las pe Adela mea, orice mi s-ar întâmpla. Lasă, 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 să-ntoarce jupânul acasă. De la măicuța lui Scumpea, pentru Scumpea special, pentru Adeluța, pentru toată familia. Am dat bani și am încercat, dar de v-am dat bani și am încercat, eu pe Scumpea ca să-l scap. Așa mă spune Arun, Scumpea este cel mai bun, Scumpea este cel mai bun. Dacă mă Scumpea era, de la nuntă nu lipsa. Vreau să lumea, vreau să știe că și acolo în pușcărie asta e Scumpea jupânul și acolo-i numărul 1. Noi cu toți îl ajutăm și la rău nu îl lăsăm.